În pitoreasca Românie găsești un loc ce se evidențiază prin binefacerile apei minerale și ale aerului ce îți întăresc mintea și trupul, prin arhaicele mănăstiri ce îți mângâie sufletul și prin unitățile de agrement ce îți asigură distracția în timpul șederii tale la cele mai confortabile și prietenoase unități de cazare. Bine ai venit la Băile Govora! Cu certitudine, Băile Govora este oaza ta de liniște și sănătate, ce se remarcă prin bogăția și veșnicia pădurilor, prin apele lecuitoare, prin peisajele pictate de razele soarelui și prin traseele turistice de o frumusețe rar întâlnită. Stațiunea balneoclimaterică Băile Govora este așezată în zona subcarpaților getici, la numai 18 km distanță de municipiul Râmnicu Vâlcea și este străjuită de dealuri acoperite cu păduri dese de foioase. Punctele turistice forte ale noastre sunt următoarele, în opinia mea. Parcul acesta balnear, construit de arhitectul francez Pinal, care are o istorie de peste 100 de ani. Ceea ce este important că parcul acesta are aproape 7 km de alei. Deci mijloc de promenadă excepțională în acest microclimat dat de Dumnezeu. Pe terasa pavilionului de băi găsim monumentele comemorative ale personalităților ce au adus cel mai mare aport la fondarea micuței stațiuni vâlcene, prim-ministrul Ice Brătianu și generalul dr. Nicolae Popescu Zorileanu. În urmă cu 130 de ani, aceștia au pus bazele stațiunii vestite pentru tratamentele ce vindecă afecțiunile căilor respiratorii și bolile reumatismale. În primul rând, peste noapte, un turist care vine aici se bucură de un parc minunat, se bucură de condiții bune, se bucură de acest areal și cu siguranță că serviciile de cazare și de celelalte servicii care decurg de aici, cu siguranță sunt de bună ținută. Unitățile de agrement din stațiune îți pun la dispoziție cele mai bune condiții de confort și o multitudine de moduri de relaxare și distracție pentru a te bucura de un concediu perfect în mijlocul naturii, dar și condiții excelente pentru întâlnirile de afaceri. Hotelurile din stațiune dispun de baze de tratament dotate cu echipamente medicale de ultimă generație, de care turiștii se pot bucura în orice perioadă a anului. Bazele de tratament sunt dotate cu o aparatură modernă și cu siguranță vei beneficia de servicii calitative, iar facilitățile de spa și fitness îți vor antrena toți mușchii corpului. Terapiile cu inhalații cu iod sau sulf la prescripția medicală durează aproximativ 10 minute pe zi și sunt benefice pentru tratarea afecțiunilor căilor respiratorii, precum bronșite, sinuzite, rinite sau rinofaringite.
Băile Govora este una dintre cele mai bogate stațiuni în ape iodurate și bromurate din Europa, iar cercetările medicale realizate de specialiști de renume au contribuit la faima acestei stațiuni. Păi ca să știm beneficiile stațiunii Govora, trebuie să știm ce are stațiunea Băile Govora și anume apele minerale, care sunt cu o compoziție diferită, ape minerale sulfuroase și ape minerale iodurate, bromurate, foarte concentrate, care sunt folosite în cura externă, și apele minerale sulfuroase, bicarbonatate, calcice, magneziene, care sunt folosite în cura internă. Tratamentul corect și complet este de 10 zile de tratament la un interval de 6-12 luni. Elementul iod care apare aici în aceste ape provine din putrezirea algelor marine. Demn de remarcat este acest lucru, câtă vreme în alte locuri sau în alte stațiuni acest element radioactiv provine din emanațiile vulcanice. Acest lucru este la limita toleranței noastre și face ca aceste ape minerale să fie bine, asimilate pe fondul microclimatului unic în Europa, cu acest echilibru al ionilor pozitiv și negativ perfect. Și toate aceste lucruri dau și numai intenția de a face o aeroterapie în afară de zona de tratament balnear. Apele minerale reprezintă darul lui Dumnezeu aici la noi, alături de acest microclimat unic în Europa. Cadrul feric de poveste se contopește perfect cu izvoarele cu apă magică, ce au un efect terapeutic cunoscut de mai bine de 100 de ani. Cele 3 izvoare cu apă minerală sunt renumite pentru compoziția lor chimică diferită și sunt utilizate la curele interne și la inhalațiile și pulverizațiile cu aerosol benefice sănătății tale. Miezul verii călduroase, răcorește-te și relaxează-te la strandul din centrul stațiunii, dotat cu 3 bazine de înnot, 2 cu apă dulce și 1 cu apă iodată, ce ajută la tratarea bolilor reumatismale și respiratorii. Strandul stațiunii datează încă din anul 1988, dar apa cu efect curativ a contribuit la valorificarea acestuia la adevăratul său potențial. De la mic la mare, indiferent de vârstă, toți aleg să se trateze, să se relaxeze și să se bucure de soare aici, într-un spațiu pe care voia bună a pus stăpânire. Bucură-te de activitățile în aer liber și revigorează trupul alături de prietenii tăi la un meci de tenis în complexul sportiv aflat la numai 2 pași de strandul local. Complexul sportiv găzduiește multe competiții județene și naționale, pe care poți să le urmărești din tribună sau poți să îți arăți priceperea în sportul cu racheta pe zgură. Dacă sportul alb nu e preferatul tău, atunci poți încinge o miuță cu prietenii tăi pe terenul de fotbal din același complex sportiv. Alt punct foarte este traseul de cură balneară care leagă orașul de un sat depopulat
și unde am inaugurat prima pistă de biciclete și unde am și făcut un adiacent acestui traseu de cură balneară, singura pistă, dacă vreți, de halfpipe pentru tinerii care preferă acest sport deosebit de plăcut pentru ei. Mențineți corpul tonifiat practicând ciclism în parcurile special amenajate, pe traseele marcate sau pe frumoasele cărări din pădure. Pentru viteză și adrenalină poți alege să faci ture de downhill pe pista de biciclete lungă de 1500 de metri. Dacă ești dependent de adrenalină, poți schimba cele 2 roți cu 4 roți și îți poți pune la încercare curajul, manevrând ATV-ul pe cărările din pădure prin apă și noroi. Ținte turistice ale celor care vin aici, în afară de cele care presupun tratamentul balnear, zona de prevenție sau de recuperare, sunt mănăstirile din zonă. Pentru că suntem într-o zonă binecuvântată, cu trasee scurte și la distanțe foarte scurte față de aceste obiective. Mănăstirea Govora, Mănăstirea Arnota, Mănăstirea Bistrița, Mănăstirea Dintr-un Lemn, Mănăstirea Surupatele, Mănăstirea Horez și schiturile, Șgheaburi, Pătrunța, locuri care de-a lungul timpului nu au făcut altceva decât să încânte pe turistul care vin aici și să aibă plăcerea de a descoperi, de a redescoperi traseele acestea turistice. La numai 6 km de băile Govora, la poalele dealului Coșul Mare, am găsit un așezământ monahal ce datează din anul 1492, care de-a lungul anilor a contribuit la promovarea culturii și spiritualității neamului românesc. Pe vremea lui Matei Basarab, din porunca sa, a fost întemeiată o tipografie în incinta mănăstirii. Tiparnița de la Govora a înscris cea dintâi carte de legi românească, dar și noi afirmări în domeniul cărții și culturii. Tot aici a funcționat și o școală de tipografi, fiind vatra de formare a cadrelor necesare țării românești. În anul 1700, domnitorul Constantin Brâncoveanu a reclădit actuala biserică, iar din anul 1708 datează pictura acestei biserici, iconostasul și cele 2 suporturi pentru cărțile bisericești. Sfânta Mănăstire Govora este ctitorie voievodală și au împlinit activitatea 3 mari ctitori, domnitori ai țării românești, domnitorul Radu cel Mare, anul 1492, domnitorul Matei Basarab, 1636, ultima perioadă de restaurare a acestui sfânt locaș este perioada
perioada Sfântului Constantin Brâncoveanu. Pictura Sfintei Mănăstirii Govora este de o frumusețe rară, executată de meștere de seamă ai școlii brâncovenești de la Horezu, chiar primele grupe, conduse de arhimandritul Ion de la Horezu. Deci catapeteasma este de o frumusețe rară, la fel și icoanele împărătești, icoana Maicii Domnului pe tron cu pruncul, icoana Mântuitorului pe tron de judecată și icoana Hramului din partea dreaptă. Este din aceeași perioadă. La fel sunt suporturile pentru cărți. Sunt tot din perioada brâncovenească, sculptură și incrustație de fildeș cu modele orientale. De la Mănăstirea Govora mergem mai departe peste Muchia de Deal, la o distanță de numai 10 km de stațiunea Băile Govora, în comuna Frâncești, unde te întâmpină o comoară istorică, un vechi centru ecumenic ce poartă numele de Mănăstirea dintr-un lemn. Mănăstirea dintr-un lemn a luat ființă la începutul secolului XVI, odată cu descoperirea icoanei făcătoare de minuni a Maicii Domnului. De fapt, pe aceste locuri nu era decât un codru de stejari seculari în acele vremuri și aici se nevoia un pusnic. El este cel care a descoperit icoana făcătoare de minuni adăpostită în scorbura uneia dintre stejarii seculari. Tradiția ne spune că stejarul era atât de mare încât abia putea fi cuprins de 6-7 persoane cu brațele deschise și el, în urma descoperirii icoanei, în repetate rânduri auzea glas spunând din icoană: "Dorința mea este ca tu să zidești aici din acest copac o mănăstire." Din acest motiv, el se hotărăște și ridică doar cu materialul acelui singur arbore această bisericuță, folosindu-se la construcția ei doar materialul acelui singur stejar în care a fost găsită icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului. De aici a rămas și denumirea de Mănăstirea dintr-un lemn, pentru că la construcția ei s-a folosit materialul a unui singur arbore, masa Sfântului Altar fiind așezată, ridicată inițial chiar din trunchiul stejarului purtător de icoană. Situată într-un cadru feric, înconjurată de stejarii seculari de o frumusețe rară și cu o istorie bogată ce este strâns legată de eroi aviației și nauticii, Mănăstirea dintr-un lemn a fost ridicată în prima jumătate a secolului al XVI-lea. Legenda locului spune că biserica a fost ridicată pe locul și din lemnul unui stejar secular în care a fost găsită o icoană făcătoare de minuni. Poate cel mai cunoscut edificiu ecumenic din această zonă este Mănăstirea Hurezi, situată la aproximativ 18 km distanță de stațiunea Băile Govora. Acest lăcaș de cult este considerat cel mai important monument din punct de vedere arhitectural al epocii, cu o valoare artistică inestimabilă, ridicat în purul stil brâncovenesc. Mănăstirea aceasta Hurezi este ctitorie a Sfântului Martir Constantin Brâncoveanu, care a fost domnitor al țării românești. Și este importantă mănăstirea, construită între 1690-1697, pentru că, fiind prima ctitorie a domnitorului Constantin Brâncoveanu,
Aici s-a creat stilul care poartă numele stilul brâncovenesc. Dintre cele foarte multe ctitorii a lui Brâncoveanu, mănăstirea aceasta este ctitoria care și păstrează totul original și este și cel mai mare complex de artă brâncovenească, de fapt singurul construit în țara noastră după modelul atonit, sub formă de lavră, pentru că la fiecare punct cardinal în afara incintei mai avem câte un schid, construite tot în jur de 1700, tot în stil brâncovenesc și tot așa cum se vede și aici, în bună stare de conservare. Pe pereții acesteia, începând în pridvor, se află Constantin Brâncoveanu cu familia și tot neamul său, nenumărați sfinți, scene biblice și istorice, precum și sinoadele ecumenice. Complexul monahal a fost de la început format cu 3 incinte și ca cetate de apărare. Pe porțile de intrare în ultima incintă, în incinta sacră, se văd urme de gloanțe. În incinta sacră avem pe 3 laturi care înconjură biserica clădirii, iar pe cea de est avem un zid foarte înalt. Latura de nord sunt chiliile Maicilor, în latura de vest este important de știut că este trapeza mănăstirii și paraclisul domnesc, iar pe latura de sud este intrarea actuală, turnul Clopotniței și casele domnești, pentru că Brâncoveanu, după ce a construit mănăstirea, venea uneori și locuia aici. Trebuie menționat că mănăstirea a fost de călugări până la 1872. Ceramica românească transmite din neam în neam povești nemaipomenite. Fiecare vas își are semnificația și rolul său, dar toate acestea pornesc din locul unde cultura materială se îmbină cu cea spirituală. Se pare că primele atestări documentare legate de olarii din Horezu au fost făcute în timpul lui Constantin Brâncoveanu, odată cu ctitorirea mănăstirii de la Hurez, denumirea veche. Prestigiul meșterilor olari din zonă este cunoscut atât în țară cât și peste hotare, iar colecționarii sau simpli turiști vin aici pentru a achiziționa frumoasele vase ceramice lucrate cu multă pricepere și îndeletnicire. Ca emblemă, Horezu, ceramica de Horezu, are cocoșul de Horezu. La pictură folosim culori naturale, toate sunt din pământuri, sunt din argile care au la bază oxizi metalici pe care noi mergem și le culegem, le adunăm. Sunt zone care s-au transmis din generație în generație. Faptul că ceramica de Horezu și în mod deosebit pictura de la vasele de Horezu sunt realizate cu mâna, dau o infinitate de modele. De aceea nu vom găsi niciodată un vas care să semene cu celălalt. Se pleacă de la o simbolistică. În ceramica de Horezu sunt undeva 30-40 de simboluri și amestecate și puse în diferite poziții și culori, practic dau o infinitate. De aceea ceramica de Horezu e atât de apreciată, de aceea ceramica de Horezu a fost inclusă în Patrimoniul Național UNESCO și e recunoscută pe plan intern și internațional.
Meșterii zonei se mândresc la fiecare festival din stațiune cu îndeletnicirile și obiceiurile locului, dar și cu obiecte tradiționale obținute cu sârguință și pasiune. Tapiseriile sunt niște obiecte destul de scumpe care la început erau folosite pentru decorarea castelelor și aveau parte doar nobilii de așa ceva, datorită faptului că este un volum foarte mare de muncă și materialele erau și foarte scumpe, ceea ce le făceau foarte prețioase. Se lucra chiar și cu fir de aur și argint. Aici avem ideea de cuplu, norocul în căsnicie sau în dragoste, flacăra iubirii de la tinerețe până la bătrânețe. Deci ăsta e mesajul pe care l-am inclus în această lingură. Cel mai bun prilej de sărbătoare pentru govoreni reprezintă celebrarea Zilelor Orașului, care are o tradiție de peste 45 de ani. Festivalul începe cu mare fast, prin defilarea edililor, a actorilor îmbrăcați în costume de epocă, a dansatorilor populari și a muzicanților din zonă. Evenimentele culturale și sportive adaugă orașului o notă vibrantă ce învie spiritul vioi al localnicilor și oferă turiștilor o stare de bine, transmisă de asemenea și prin aerul curat și verdele înconjurător. Cu ocazia celebrării Zilelor Orașului, istoria prinde viață prin inaugurarea Muzeului Balnear, unde găsim documente și imagini ce atestă dezvoltarea stațiunii, dar și obiecte de mobilier și medicale utilizate la diferite tratamente. În clădirea de epocă, în care se află și muzeul, la nivelul superior, găsim biblioteca locală, cu o colecție de peste 50.000 de cărți și o mică expoziție din primul fond de carte al bibliotecii. În Băile Govora găsește orice turist liniște și sănătate. În Băile Govora există locuri minunate. De obicei mergem în traseele noastre fără să ne oprim asupra istoriei locului. Și cu siguranță Băile Govora are și o istorie aparte. În Băile Govora există ape minerale și microclimat unic. În Băile Govora există liniște. În Băile Govora există construcții moderne și hotelul care se adresează tuturor categoriilor de turiști. În Băile Govora există dorința de a fi adevărați români, păstrând aceste tradiții și în același timp continuând ceea ce înaintașii noștri au lăsat. Continuând tradiția apelor minerale, tradiția turismului românesc, tradiția locurilor de aici. Haideți la Băile Govora! Așa că vă așteptăm la Horezu, vă așteptăm la Govora Băi, pentru a vă relaxa și a vă bucura de spațiu superb, iar la Horezu de a cumpăra un vas de lut. Așteptăm vizitatorii să vadă, imaginile sunt puțin grăitoare sau grăitoare, dar sunt prea puține, ca să vadă totul la fața locului, frumusețile și tot ce poate prezenta Mănăstirea Hureț. Noi întotdeauna dorim din tot sufletul ca tot creștinul, tot cetățeanul al acestei țări să viziteze și Sfânta Mănăstire Govora și stațiunea care este aproape de acest sfânt locaș, pentru ca să ne cunoaștem țara mai bine, pentru a ne închina în acest sfânt locaș și a putea să ne bucurăm de frumusețea lui. Veniți la Băile Govora, că stațiunea Băile Govora îmbină efectul terapeutic al apelor minerale cu odihna minții și cu priveliștea încântătoare a ochilor care văd de jur împrejur verdele de pădure. Ia o pauză de la viața de zi cu zi, odihnește-ți mintea și revigorează-ți trupul în acest mic colț de rai, unde bunătatea și credința localnicilor te întâmpină la orice pas, unde apele tămăduitoare se îmbină perfect cu aerul purificat de pădurile defoioase de un verde nemărginit și unde poți descoperi secretele bioterapiilor de excepție. Te așteptăm la Băile Govora!